tuturor, am revenit la un clip nou și o să facem pe avatarul. Să știți că s-a băgat o pisică nouă, deci uite life hack-ul. Acolo în grădină puteți să luați ăsta cu pisic și să apăsați. După îl luați orezul, îl desfaceți. După luați un pește. Da. După le amestecați să fie sushi. Acum trebuie să ieșim. Să ne ducem. Fix aici. Și uite, ăsta are o pisicuță mică. Și dacă îi dăm sushi în față, e și pisica care era pierdută. Hai să mergem să găsim omul. Dar nu cred că are nimeni pisicul ăsta. Uite pisica ta. Foarte mică e pisica ta. Nu e pisica mea, dar ai iubit. Atunci dă-mi mie înapoi. Nu o primești. Hai. Sper să nu treacă vreo mașină la ora asta. Nu trece o mașină. Ok. Atât era astăzi. Cred că am învățat un life hack. Sper că v-a plăcut și ați învățat life hack-ul ăsta. Pa! Ziceți voi în comentarii.